Dacă tu nu vrei. Nu, să fii mândră. Nu, mă. Haide, ai prăduitori! Decât de primul video s-a liniștit apele, dar nu o să se liniștească. O iau eu pe generoasa asta. Haide. Ce vrei, mă? Vrei, mă? Haide! Război! Război! Război, să vedem acolo ce se va întâmpla. Vom vedea! Vom vedea! O, e frică de sulă! E frică, dar a avut 7 copii până acum. Dintr-o naștere. A fost mai Taci, mă! O, ce faceți, mă, mă metiți, dracu, ce faceți? Bă, tu te... Bă, tu ce faci? Lasă-mă, că te iau la bătaie, prostule. Bă, du-te, mă, dar tu nu mai vrei scoate. O, prăduitoare așa! O să, în fiecare seară o să vedeți cât un video de ăsta. A venit, uitați un prost. Uitați un prost. Uitați un prost. Să-ți dau eu muie, bă. Real, rec, mă înjurea. Ești real, recu. Oh, unde-i prăduitoare ăștia? Că m-am dus după prostul ăla. A, s-a dus la culcușul meu. Ce-ai făcut, fă? Haide, du-te la război. Du-te la război. Hai să vedem, să vedem. O să fie o luptă încinsă. O să fie o luptă încinsă. Luptă încinsă! Nu se poate, să vedem. Uite, ăsta e prăduitor, ăsta a avut cel mai multă șansă să-ți auzi.